Salutare toată lumea, bine v-am regăsit la un videoclip foarte șmecher din nou cu Rocket League. De data asta suntem iarăși împreună cu Matei. Salut! Și o să încercăm să mai facem niște caterincă ca de obicei. O să pierdem toate meciurile cum vă așteptați. Așa că n-aveți prea mari speranțe la noi și să vedem ce iese. Nu? Da. Nimic. Am scăpat telefonul. Da, Matei se vorbește cu demonii din capul lui, n-are el treabă. Nu vă faceți griji. Așa mai face el. Un monstru de supernă, băieți. Are monștri sub pat, băiatul. Bineînțeles. Ca și Dacă oricine. suntem la portocaliu, dar nu suntem la portocaliu, că am făcuse mașina, tirul că... Ba da. De ce mi-a făcut o mov, că era roz? Nu știu, nu mă întreba. Că tu ești fetiță de aia. Tu, Îți dai seama, fetiță din aia de... bă, deci omul meu. Emoloaică din aia. Ha, a început Matei cu astele lui, e clar. Emoloaică din aia cu părul negru, așa, codițe. Ați auzit, fetelor care vrea să fie împreună cu Matei, transformați-vă. Adică nimeni. Adică nimeni, maxim alea de 5 ani, că oricum tu ești clasa a doua. Maxim gagică mea care are... Ce clasă era, mă? A doua sau a treia? Care gagi... Da, a doua. Aia de la pregătitoare, mă? Da. Nici nu știu cum o mai chema. Ba nu, știu că mă... Da, deci în acest videoclip Deci mi-amintesc. Îmi pare cunoscut. în acest videoclip vorbim despre relațiile lui Matei, despre toate alea, nu vă faceți griji, băieți. Jocul oricum nu există, jocul ăsta pentru noi, la cât de proști suntem și slabi. Și ca să faceți o idee cât de talent sunt Silver 1. Aoleu, Am dat even messing around. mai are puțin, ajungem bronza. Ce mi-a făcut ăla? Fake out. Mi-a făcut fake out, mă. Ce să-i fac eu? Ți-ai făcut un fake out la creier. Te-a dat lumea fake out. Te-ai născut fake out-ul. Bă! Mamă, cum se... Doamne, mă, că ți-ești curat. Bă, tu ai văzut că mașina mea la zborul în jos? Am văzut. Bă. Așa, băieți, am revenit, am avut niște probleme fizice, psihice, cum vreți să le numiți. S-a lăsat cu vorbe grele după ce am pierdut din cauza prietenului meu, care nu o să mă mai joc niciodată, fiindcă e ultimul terminat. Și eu și la fel, pentru că este o persoană care nu merită să respire pe lumea asta. Ați și auzit? dau rău în direct și în reluare. Deci ați auzit, băieți, da, ce zice Matei despre mine. Oricum, nu uitați să dați like și să rupeți în două butonașul de subscribe, să ajungem și noi la mai mulți abonați, băieți. Păi ce facem? 2 abonați? Dar vezi că sunt buni și 2. Păi da. Și asta e un început. Normal. Aha. Aoleu. Da, stai că eu Matei se compară cu de-al de din ăștia. Zice el că păi de capul meu. Și el vrea să ne bate cu champion ăla. Apropo, băiatule, nu mai știu, scuze-mă, dar ți-am uitat. Așa, Denise, dacă te uiți la acest videoclip, te rog, răspunde-ne la mesaj, ne-ai lăsat, nu ne-ai mai răspuns, nu nimica, ce faci? Bă, frate, nu se fac chestii de genul. Ne-a lăsat puțin, așa că te rog, dacă vezi acest videoclip și ar trebui să-l vezi. Că ești abonat până la urmă, dacă ți apare videoclipul, păi ce, nu te uiți? Nu suntem noi youtuberii tăi preferați? Cei mai retardați de pe YouTube-ul ăsta, care vorbesc numai toate căcaturile. Exact. Da, ce? Nu suntem preferații tăi? Așa că dă acolo un mesaj și scrie-ne când putem să facem acea provocare. Pentru Și nu uita că poți să lași un like oricând și poți să-i zici unui prieten că uite că ne uităm și noi la terminații, mă uit și eu la terminații ăștia, uite-te și tu că-s chiar terminați. Aoleu, ce mi-a făcut. Uitați exemplu de om, cum să zic, ce se mai... e distrus mental, e fizic, psihic, omul meu e... Păi, dar ce să-i fac eu? Păi, n-are sens în viață. tu, hai că da, făceai tu ceva la faza aia dacă e.
5 deșuri mi-a dat. Ăla. Nu. Nu, mă, te. Mă, că bine fără alcool, n-are vreun rost în viață. Omul meu n-are nicio treabă, omul meu. Oh, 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 oh. Oh. Matei. Dacă vedeți că promovăm alcool pe canalul ăsta, nu uitați să lăsați like. Bă, nu mai zi din asta că promovăm alcoolul, că avem canal de așa și eu vreau să fiu ca unii. Mamă, ce pasă ți-am dat. Oh. Îmi plac prea mult. Bă! Dar ce am zis eu ceva? Am zis că îmi plac ochii tăi, ai vreo pro. Ule, mă! Da, că ochii mei sunt urâți. Direct în gura lui ei a sărit. Doamne, să-mi trag palme peste. Dacă tot la mingea aia nu vrea să... Doamne, iartă-mă pe mine de toate păcatele care le-am păcătuit. Amin. Dacă nu știați, eu sunt foarte religios și sunt un pop. Nu a fost la biserică de când s-a botezat. Care mă, că mai mă duc să mă dau pe sub masă, mai degrabă sub casă. Eu mă dau pe lângă biserică. Încep cu cuvântul cu ț, dacă nu dai. Care-i cuvântul cu ț, că nu știu. Mai vrei să afli? Nu o să vreau să aflu. Nu vreau să aflu cuvântul cu ț. Nu! Cuvântul cu ț o să zic dacă facem 10 like-uri. Vezi că îi spun un videoclip ăla cu 100 de views. Hai să dacă faci 2 like-uri te lași de YouTube și ai făcut 2. Că am zis că mă las de joc. Am mai mințit și eu. Dai seama, am mai făcut o ghearlă din aia. Nu se supăra abonații. Tot abonații în comentarii. Fii real, naibii, ai zis că te lași de jocul ăsta. Tu-ți Paștile, mătii, dar... Lasă-te odată să nu te mai vadă nici naiba, că nu interesează pe nimeni, mai e și urât. Tu. Bă, de ce îmi dai bully? To get you stronger, to make you stronger. Nu știu dacă funcționează neapărat așa. Ba da, că ții bully și mă bați după. Da, îmi dă Matei sfaturi, care e clasa a doua. Aoleu. Trebuia să-mi pună nume, Matei clasa a doua sau Matei 2015 sau cum să nască ea care-s clasa a doua, 2015 cât? Da, bravo, exact, așa, da. E clar, vedeți că e clasa a doua, nici matematică nu știe, nici nimica. Săracul de el, mi-e milă. Bă, ăștia chiar o să crede că sunt născut în 2015, te-ai de. Păi da, o să creadă că ei de fapt nu știu că ești în 2014. Da, bine. Da, logic. Bine, zi. Își dă seama oricine că facem caterincă. Da. Tu, deci băiat. Ce puteam eu să-i fac? Eu prost, da, și tu prost. Dar ce puteam eu să-i fac la fața aia? Eu am încercat să mă bag în fața mingii. Deci dacă nu te băgai, era toată lumea fericită. Da, toată lumea fericită, în afară de abonați. Păi normal. Bă. Nu poți să pui loyalty pe ho. Bă, nu mai zi fraze din astea pe video ca Rafa. Nu. Sunetul Din Tom și Jerry, când țipă Tom. Nu știi sunetul ăla când țipă Tom? Când i-ar de coada. E, așa și eu. Da, țipă și tu așa. Păi chiar, dar actorul vocal care l-a făcut pe ăla, cum n-ai țipa așa? Care are niște corzi vocale extra, de exemplu, unii oameni. L-am omorât pe ăsta. Haha. Dacă mă supăr, ori dacă e bine. Bă, pe aproape, a fost pe aproape. Bă, da. Bă, du-te încolo, n-ai cum așa ceva. Voiam să zic că mamă ce gol am dat. Da, eu zic așa ceva e fals, eu zic că suntem în Matrix, trăim în Matrix. Dacă credeți în conspirația
Matrix, nu uita să scrieți în comentarii. Da, dă-i naibii mingea, deci mă enervezi. Păi nu, că după aia mă cer că de ce dau de 2 ori, băiatul meu? Băiatul meu, de ce dai de 2 ori? Păi de eram acolo ca să am un mai bun de dat. Dă-i. Păi dar n-am cum să-i dau, omule! Cine sunt eu? Messi. Colțul Messi! Cred că s-a mai zis gluma asta de 5 ori cu colțul Messi. Ce aproape eram să-i blochez. Bă, suntem prea terminați. Mă fac până 5. Bă, suntem prea terminați la jocul ăsta. Boom! Ne lăsăm de jocul ăsta. Ne apucăm de Princess Tycoon. De Dress to Impress alea. Da, ăla e de noi. Nu uitați, băieți, dacă vreți să vedeți pe acest canal Dress to Impress, Talent Show, noi care cântăm la pian pe Roblox, nu uitați, dați acolo like. Nu dați, vă rog, nu dați. Dați un comentariu în care ziceți nu vă lăsați de Rocket League. La 8 like-uri, promit că chiar o să-l forțez pe Matei să jucăm Dress to Impress. Da, Așa că dacă vreți și să vedeți acest videoclip, aduceți acest video la 8 like-uri și o să fac să se întâmple. După asta o să ne luăm cancel pe Threads, că ne jucăm cel mai terminat joc. Și ce treabă are? Bă, dacă abonații au vrut și au dat 8 like-uri, înseamnă că asta vor. Cancel pe Threads. Bă, înseamnă că... Nu te interesează de reputația de pe Threads? Ce treabă are, mă, una cu alta? Da, făceam doar o glumă. Matei nu știe să facă o glumă în viața lui. Singura glumă e viața lui în sine. Ha! A râs singur la gluma lui. Eu dau. Tu, da, mă. Am dat, știi cum, ca Messi. Da. Colțul Messi. Singurul lucru care dai, poate e eșecul. Să dai numai în eșec. Nu, știi în ce dau eu? În bară. O dau în bară. La propriu sau la figurat? Uitați-vă la ea. Și talent și tot ce vrea. Am picat tonc. Am prit-o. O să zic cuvântul cu ț pe clip dacă nu. Păi dar care-i cuvântul cu ț? Tu. Îți zic după că ți-i cancel. După clip e atât de rău cuvântul cu ț? Tu am urât tare, dar ți-i cancel. De ce? Vrei să afli? Nu, dar zic doar motivul de ce mi-au cancel și poate îmi dau eu seama singur. E rasială. Aoleu, vai. Nu mai. Vă rog, faceți-l pe Matei să nu zică cuvântul cu ț pe acest video. Așa că trebuie să bubuiți like-ul. Dacă nu o să auziți cuvântul cu ț și o să fie mama voastră care să uite. Bum! Păi nu știm ce, la ce te uiți? La doi cretini, la ce? Uitați-vă la ea și talent. Dacă nu mi-au eu cancel de la vreo 5 artiști până acum. Cine dă de ce știi cancel când cântăm urât? Câtă factură îmi iau? De vreo câte mii de euro? Tu. De câte mii de euro îmi iau, așa. Ca idee, dacă îți dau ăștia strike, ai gândit-o. Îți dai seama. Mamă. Am trecut de unul. Mamă, ce le-am făcut, ai văzut? Mamă, ce fel am... Totul. Hai. Pe aproape. O să zic cuvântul cu ț pe clip. Nu zic cuvântul cu ț. Aoleu, vai. Mamă, ce am făcut, du-te de aici. Bă, terminatule. Ești un distrus. Zic cuvântul cu ț pe clip dacă pierdem. Ești un distrus mental. Nu pierdem. Și acum la ultima secundă, gol! Cred că ne luăm gol la ultima secundă. Lasă. Aoleu, băieți. Și cuvântul cu ț este... Țară.
țeapă, țărână, Te pușă. țepușă, mă, asta era. Nu știu cum te nu v-ați gândit până acum. Vlad Țepușă, îl știți? Like dacă ai respirat azi. Nu, eu am preferat să mor azi, da, îți dai seama. Nu, mă, tu ce crezi, că n-a respirat, nu sau abonații, a preferat așa să moară. Du-te, bă. Like dacă n-ai respirat azi. Ciu. Like în general. Omul meu nu mai știe cum să implore după like-uri. Păi dar nu asta fac orice youtuber, face asta. Nu cred că chiar atât de grav. L-ai văzut pe ăla, Teo, un băiat foarte treabă care face FIFA. Teo Cilereal îl cheamă. Bă, la zice like dacă respiri, like dacă ai mâncat, like dacă ai ambivarit, like dacă ai Bă, nu mai zi lucrurile astea, bă, pe videoul meu. Nu mai vreau să știu like dacă părinții tăi sunt în viață, like dacă nu știu ce. Păi și oamenii care dau like? Ce cu ei? Ăia n-au respirat, ăia n-au părinți, alea, aoleu, bă. Doamne, iartă-mă pentru ce-am zis. Doamne, iartă-mă pentru ce-am zis, Doamne. Te rog eu frumos, Doamne, iartă-mă. Minte barierele. Bă. Du-te, mă, că eu sunt ultimul transpirat pe jocul ăsta, doar că îmi poartă atâta. Ești transpirat în general. În sensul bun sau rău? Care sens? În ce sens poți să fii bun transpirat? Transpirat gen la joc, să-i spargi pe toți. În ambele sensuri. Deci care e al doilea? Nu te simți nici bine, nici rău. Care e al doilea sens? Ăla de bază, sensul propriu de bază. Mă, că nu sunt, nu-i chiar atât, nu-i chiar așa. Zice Matei care pierde 5 kg de apă de pe el. În fiecare zi, așa. Omul meu numai când vrea să se ducă la toaletă pierde vreo 3 kg. Bă, uitați-vă la ea. Pentru fiecare respirație e 0,01 grame. Păi dacă tu mă superi, eu zic cuvântul cu ță. Oricum abonații deja știu cuvântul cu ță. Țepușă. Scrieți în comentarii cuvântul cu ță. Preferabil să nu scrieți, doar în afară de țepușă. Aoleu. Doar puteți să scrieți țepușă. Da. Fiți atenți. La 3 comentarii cu țepușă o să facem PvP cu cei 2 abonați care îi avem. Ei într-o echipă, noi într-o echipă. Da, eu zic că ne bat, oricum, în orice caz. Mai ales la Grand Champion. Băi, vai, deja mă ia cu inima. Când aud numai așa cuvântul Grand și Champion. Leu. Dar care e diferența între champion normal și Grand Champion? Fă tu așa o diferență dintre father și grandfather, na. Father e bunic, deci e bătrân și fraier și father e tată și șmecher. Da, nu cred că e așa, cred că e invers. Ba, nu neapărat. Tata-i tu e mai bătrân ca tactul. Da, bunica mi-a trecut prin mai mult. Da, bunica mi-a trecut prin ce taică mi n-a trecut. Mamă. Ăsta-i gol tip Mbappé, nu știu dacă ați văzut. Șuturile alea de la colțul careului. Ce ai de cap. Maxim. Bă, dar de ce trebuie să vorbești tu de sporturi, de tot? Vrei să promovezi tot acum. Tot. Da, băieți. Ia să uite la Mbappé, nu la tine. Băieți, nu uitați, la Profi în această săptămână vor fi reduceri la iaurt degresat, friptură, aripioare de pui și, bineînțeles, nelipsita smântână.
Așa, reduceri minunate, numai săptămâna aceasta la Profi. Nu ezitați să pierdeți așa ceva. Duceți-vă și cumpărați-vă. Uitați-vă la ea și talent și tot ce vrea. Bă, deci până la urmă câte strike-uri îmi iau doar pe video ăsta? Păi îmi iau 3 strike-uri dintr-o dată. Nu trebuie să fac mai multe videouri. Doar unul e destul ca să-mi închidă canalul. Ce bine merg pe dat. Bă, ați auzit băieți, da? Deci acolo pe... o să aveți canalul lui în descriere și lăsați cele mai rele lucruri, să-i dea cancel, să-i dea bani la cont, tot. Pentru asta îmi dau autogol. Dacă Și poți. zic și cuvântul cu ță. Dacă poți să dai autogol, dar ce, tu crezi că e atât de fraier? Fraiere. Crezi? Ce ai, mă? Că nu dai tu niciodată gol contra mine. N-ai cum. Bă, deci te provoc să faci 3v1. Te la... V-au zis băieți, mai țineți minte meciul ăla în care am jucat noi 1v1? Deci te provoc să fac... Deci te provoc 3v1, tu cu ei. Și o singură în poartă, apăr. Doamne ferește, ăla deci grand champion te toacă. Păi da, ce? Am zis de ăla Grand Champion. Am zis așa, voi, nu zic voi trei acum, meciul ăsta, mă. Ah. Bine. Hai. Ulu. Vai, mam, du-te bă de aici. Hai, dați gol. Hai. Hoai de capul meu ce m-am speriat. Dă-i, era să zic urât. Era să zic cuvântul cu ț. Bă, dar tu îmi ai ceva cu cuvintele astea, man. Tu. Normal. Bă. Vocabular. Mama, a venit regele. Fraiere. A venit nebunul de... Bă, Fraiere. dacă n-a zis care nebun, Nu. zice să-ți dea strike. Nu, ai zis vreo 5 litere. Și 5 litere e tot numele. A zis a venit nebunul de și atât. Da, eu nu cred că așa a fost. Dă-i. Că dacă dau replay pe video, nu mai. Bă, dacă tai prea mult în cap, melă... Mam. Bă, da. Bum! Aoleu, suntem over. Oi de capul meu, bă, 2 minute jucăm și n-am dat nicio echipă gol. Aoleu, până acum. N-a dat nicio echipă gol până acum. Mam. Aoleu, la ultima secundă salvare. Vai. Oh. Doamne, moare Gibilan. Oi de capul meu, mamă, vai leu, ce fel la minima. De piatră, de nu știu cum să mai exprimă. Bă, dai, bă. Doamne, deci am inima, vai. Doamne, aș ca și Matei bine. Wow, bravo lui. Aplaudați-l acolo în camera În sfârșit. voastră. Aplaudați-l așa, off camera. Da, mă aplaudați atâta. Eu sunt sigur că voi mă aplaudați, fiindcă mă iubiți. Da. Dacă vreți videoclipuri fără mine, nu uitați să scrieți în comentarii, nu-l mai vrem pe Matei. Cel puțin 100 de comentarii o să fie. 500. Cine naiba, bă? Eu sunt cofondator pentru canalul ăsta. Auzi să-l posta, bă, da. Nu mai poate, nen. Vreau jumătate din drepturi. Când o face bani, când o dona băieții pe super... Adică când o face bani din view-uri. Din revenue. Nu fura. Da, adică când o să înceapă bonații să done, adică să dea cadouri. Nu, adică să ne lase o atenție. Știi când te duci la medic și strângi mâna și în mână ai acolo bancnotă micuță, o sutică sau mai E mult o mici. sutică, da, un Mihai Eminescu ce are?
De ei, ce Mihai Eminescu, vreo 3. Ha, mă, că prea mult. Ia zi, doctorul ăla, până la urmă și el om, nu-i... Se distrează și el într-un club ușor o zi așa cu Eminescu ăla și... Da, mă, că dacă zic că dădeam mâna cu Trump, îi lăsam vreo 3 Eminescu, dar așa dau mâna cu doctorul. Ce să-mi facă? Că ăla îmi urează să mă îmbolnăvesc cât mai des. Nu-ți dai seama. Păi asta își dorește. Bă, de fapt, singurul om care chiar îți urează de bine e hoțul, mă, că îți dorește să ai bogăție, să fii sănătos, toate alea. Și maică ta. Mă refeream așa, în general. Hoțul, mă. Și copiii tăi care vor să-ți ia gen moștenirea. Da, dar nu o dau, na, ha, o îngrop moștenirea, zic fraierilor, ha, fraierilor, a stat pe lângă mine și ați avut grijă de mine degeaba, na, luați de aici. Ce fraieri sunteți? Dacă mai rămâne vreo moștenire după tine. Și mai fac și default dance pe ei, eu le fac take deal, le fac take. A dat și el un gol odată. Mamă, dar vezi că am dat cu din ăla, jump shot, shoot, gol. Am dat din ăla, șmecher. Jump shot, shoot, goal. Eu. Doamne, Băieți, nu ziceți nimic, și eu sunt MVP. Hai, cred că mai avem timp numai de o meci și cam atât pe ziua de astăzi. Dar nu uitați că o să urmeze episoade, nu vă gândiți. Mâine mai vine un episod, sigur. Da, trebuie să ne dea neapărat mesaj Denise. Bă, te rog Denise, bă, uite-te la acest video, care trebuie să o faci, că ești abonat. Și răspunde acolo în comentarii, băiatul meu. Te caută agenții de muncă. Îți oferim 0,5% din profit. Când o să avem măcar bani. Ce mă? Bă, dacă stai să te Păi gândești... 0,5 era pentru mine, nu pentru Denis. Păi da, mă, da, și pentru tine, dar și pentru el. Unul Asta e 50% e pentru mine, nu 0,5. care 50%, bă, da, tu vrei cam mult, nu? 50% e profitul pentru acest canal, să investim în camere, în microfoane, în tot. Da, mă, camere. Îți trebuie cameră ca să filmezi un episod de Rocket League. Da, normal. What? Ai facecam din ăla frumos, să vadă cum te înjur, cum zic de... Da, ia, mai pun și microfon din ăla șmecher, măcar se audă ca lumea. Da. Și o să jucăm Rocket League-ul ăla șmecher, nu o să dă pe telefon. Da, stai să avem și computere și alea. Da, știi când? Când o zbura porci. Îți dai seama. Bă, Adică zic de pe acum, în 2025 niciodată. Bă, sincer, eu am văzut odată un porc zburător, așa că nu e imposibil. Cum n-ai să zboare porcul? L-a luat o tornadă. Pe bune de te minte, l-a luat o tornadă. Și chiar zbura. Bă, practic chiar zbura acel porc. Deci respect porc. Uai de... Mamă, ce fac, vai, eu ce fel mă joc cu mingea, vai. Aproape de când, aproape de când. Și cam atât a fost pentru videoclipul de astăzi. Nu uitați, vă spun pentru ultima dată, promit, dați acolo like și subscribe. Și nu uitați, ne vedem data viitoare. Șpa! Denis,